Fraților, deci auzim niște bubuituri afară. Nu știu ce. Bă, să leacă, tu ce faci aici? Treci încoace. Ia mă, trebuie să-l omor pe vecinul meu. Deci, what? Puțin. Să-l faci pe ăsta. What? E o casă care a luat foc, a bubuit. Trebuie să-l faci și pe ăsta. Ok, n-am să mă bag acolo, nu-i treaba mea. Vecine, ce s-a întâmplat aici? Cine a bubuit ăsta? A fost un creeper, ceva? Nu înțeleg. Ce a fost asta? Mai devreme au trebuit niște avioane care aveau inscripția Apex și te-am sunat la primar și pe uniforma lor scrie Apex. What? What? Uitați-vă, oameni buni. Încerc să ocolesc problemele, dar problemele vin la mine. Nu! Mamă, să leacă. Să leacă. Nu, zic să mă bag, să mă culc acum. Nu, să leacă, să. Ne fi în omul ăla. Bine. Ok, fraților, deci m-am ascuns aici. Și sunt acolo soldatul Apex și sunt doi soldați. Ia, pot să văd acolo. Opa, ok. Vedem pe unul, primul. Ok. Hai să intrăm aici. Bun, hai să închidem astea, fără să ne audă ăștia. Foarte aproape, oameni buni. Deci ăștia, ascult ce vorbesc acolo. Vă putem da 8 stacuri de diamante dacă ne spuneți unde se află. Se află în casa cele 4 vaci, nici nu suportă. Știam că din cauza lui se întâmplă asta. Ce nenorocit poate să fie primarul ăsta, ok? Zic să fug acum, să nu-ți observe, mamă, pleacă-mă de aici. Pleacă-mă de aici. Mamă, ce trebuie să fug în momentul de față. Și a treia casă, auzește, casă cu 4 vaci, ok, trebuie să fug, să mă ascund aici, să văd ce fac ăștia. Dar cumva o să-mi bubuie casa sau ce o să-mi fac. Ok, o să mă ascund aici. Și o să aștept până când ea o să plece. Mai s-au auzit bubuituri. Stați puțin să mă uit aici. Mi-au bubuit casa. Mi-au bubuit casa, nenorociții ăștia unde era la primar acolo, de că alții au venit. Bă, toată munca mea s-a dus. Mă, trebuie să mă răspund pe primarul ăla. Deci din cauza lui se întâmplă asta acum, oameni buni, vă imaginați? Bine, și din cauza mea că m-am mutat undeva să mă duc în baza Apex. Dar de ce mi-a dat în gând, putea să mă acopere? Mamă, nenorocit. Bă, vecine, tu ai văzut ce s-a întâmplat? Adică, frate, eu n-am făcut nimic până la urmă. Am fost pașnic cu primarul ăsta. Aveam loc de bună ziua, însă m-a tratat pentru obstacole diamante, 4 câte erau. Deci, vecine, tu vine să crezi ce nenorociți sunt ăștia și primarul în același timp. Vecine, îți zic un secret. Lămurește-mă. Primarul, de când e aici, a făcut de multe ori afaceri cu acești oameni. Pentru diamante. Deci nu e acum nou că a făcut asta de mai mult timp. Iar tot noi am construit un robot numit Mechagodzilla. Man, robotul pe care am văzut că putea să-l pornim din baza aia printr-un buton. Mamă. Pentru a ajuta omenirea de aceste creaturi. Dar logic că e ceva fals, că noi niciodată nu ne-am primit banii pe munca noastră. Mamă. Ce s-a
putut întâmpla? Nu știu, scrieți la comentarii ce ar trebui să fac. Să fug din sat sau să stau pentru a investiga acest primar și baza Apex.